Astăzi o să vă arătăm cum să aflați codul navigației fără să o demontați. Intrați în magazin Play sau App Store, descărcați și instalați aplicația My Dacia. Deschideți aplicația. Creați un cont nou conform instrucțiunilor. Introduceți seria mașinii. Pentru a afla codul, accesați Caracteristici, iar în cadrul secțiunii Informații regăsiți codul navigației. Nu uita să te abonezi!